Salut tuturor, eu sunt Bogdan, iar astăzi încep o nouă serie. Seria se va numi... Nu știu încă cum să o numesc, dar îi voi găsi eu un nume. Nu sunt încă sigur de cum se va numi această serie, dar v-am zis, o să-i găsim un nume curând. Nu știu. Bun, să începem. Mai întâi trebuie să găsim un spațiu bun. Un loc bun unde să facem casa. Ia să vedem. Unde să găsim un loc bun. Un loc bun. Ia să vedem. Ceva, o zonă mai plată. Perfect! Perfect, avem și copaci cu miile. Acum să începem. Să minăm. În această serie o să facem o casă. Cred că o să facem mai multe case. Și o să fac și o colaborare de data asta. După cum știți, acela a fost Minecraft Team. Să zicem că acum este același lucru. O luăm de la început cu casa. Să zicem așa. Bun. Reîncepem seria. În loc de Minecraft Team vom face... Nu știu. Găsim noi. Probabil va fi tot Minecraft Team, dar... Vom începe seria din nou. Adică... Pentru că nu mai știu care era mapa aia. O să începem seria și o să fac și... o colaborare. Îmi trebuie un pickaxe. N-am destul lemn pentru un pickaxe, nu cred. Ba da, uite aici. Bun. Acum să mergem la minat. Sau nu, stai, încă avem lemn. Putem să facem mai mult lemn? Stai, nu. Putem? 5 bucăți. 9. Să facem și de-astea. Încă o bucată de-asta. Cu cât avem mai mult lemn, cu atât e mai bine. Să ne facem și un buton. Bun. Acum am 24 de date. Nu cred că e mare diferență. Casa oricum nu va fi foarte mare. Cel puțin pentru început o să facem o casă mai micuță. Bun. Așa. Bă. Bun. Atât am avut deocamdată. Să continuăm. E bine că avem copaci. Nu uitați, dacă vă place această serie, să dați like și să vă abonați, pentru că mă ajută foarte mult. Dacă aveți idei și de alte serii, puteți să-mi spuneți într-un comentariu. Voi continua cu seria de FIFA. Bun. Cred că avem destul lemn. Deocamdată ca să facem...
Avem 44 de bucăți. Să ne continuăm casa. Chiar dacă nu va fi simetrică, va ieși ceva și vom schimba pe parcurs. Vă dați seama că vom pune mult mai multe alte chestii și nebunii. Da, credeam că am pus-o bine. Bun. Bă, lemn, hai, pune. O să avem nevoie de destul de mult lemn. Doar la început cred că o să fie așa greu, pentru că trebuie să ne facem casa și cam tot lemnul care îl luăm îl vom folosi la... Tot lemnul îl vom folosi la casă. Buton. Nu punem butoane. Bun, am luat butonul. Acum să mai facem rost de lemn. Și ar fi bine să-mi dai și niște copaci. Cred că o să tai copacul ăsta ca să aștept să plouă și să crească, pentru că ar trebui să crească. Ar fi bine să crească. Să punem și copacii. Bun, și cred că va fi frumos să punem și frunze pe lângă. Au, mi-a murit târnăcopul. Bun, 2 copaci. 5 chiar și un măr. 6 copaci, ca lumea. Bun, e bine că avem și mâncare. Acum să punem aici copaci și să sperăm să plouă cât mai repede. Și ar trebui să ne facem și un pat. Deci ar fi bine să mergem cât mai repede după un... Trebuie să ne urcăm aici. Bun. Bun, cred că dacă mai punem vreo 2 rânduri e de ajuns. Dar acum trebuie să mai facem un pickaxe. Dar bineînțeles, ne mai trebuie lemn. În principal pentru seria asta o să avem nevoie de mult lemn, cel puțin la început. Și văd acum că o să vină tot mobii peste mine. Bun. Și ce ar trebui să mai facem noi?
Ar fi bun și un chest mic. Și ce să mai facem? Și o lopată, un topor. Și o sabie. Bun, acum avem cam tot ce ne trebuie. Și bine că am făcut toporul ăsta în sfârșit. Bun, o să vină mobii peste mine foarte repede. Da, bun, va trebui să ne urcăm din nou. Așa, bine. Nu mai avem lemn. Deci, trebuie să ne apărăm de mobi. Până va trece această noapte. Bun. Să facem și aici o gaură pentru ușă. Deci, aici o să rămână liber. Ok. Ceea ce înseamnă că ne mai punem un bloc. Merge și așa. Nu ne trebuie acacia, ne trebuie oak. Bun. Aproape am terminat, să zic așa, asta. O parte din casă e aproape gata. Bun. 45 de bucăți. Cred că mi-ajung. Nu. Luăm de aici. Asta zicem că l-am pus cât de cât bine. Oricum vreau să mă urc. Bun, și următorul lucru care o să-l fac, cred că o să fie patul. Dar în prima parte va trebui să mă izolez fonic de mobi. Anti-mob. N-am căzut. Ce mișto. Nu știu câte blocuri sunt aici. Bun. Și cred că e suficient de înaltă casa noastră deocamdată. Bun. Gata. Și cu aceste câteva bucăți o să facem și un acoperiș. Nu voi face cine știe ce acoperiș pentru că n-am foarte mult lemn. Bun, am coborât. Și cam asta vă spun pentru astăzi. Până data